Frumoși mei berbeci, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna iunie. Să vedem, începem, nu mai pierdem timpul, primele 3 mesaje pentru voi de la acest minunat oracol. Bun, avem cărțile pregătite. Primul mesaj, exprimare emoțională. Trebuie să vorbești din suflet, trebuie să te deschizi mult mai mult din punct de vedere emoțional. Limite, ok, ca și cum se spune, nu-ți mai pune, nu te mai autolimita din punct de vedere emoțional. Învață să te exprimi poate mai cald, de ce nu? Și eu mă regăsesc aici, că sunt prea bruscă, câteodată cu voi sunt prea, bine, nu doar cu voi, în general, na, berbecii, așa suntem noi, mai violenți, să spunem așa, din punct de vedere verbal. Și avem a oferi, foarte interesant. Dragi berbeci, trebuie să învățăm să nu ne mai autolimităm din punct de vedere emoțional, trebuie să încercăm să învățăm să ne deschidem ca să putem să ne exprimăm emoțiile, să nu mai păstrăm niciun fel de, hai să spunem, aparență, nu aș spune mască, pentru că aici avem măști în această poză. Berbecul nu este o energie, hai să o numim, falsă. Dimpotrivă, e foarte transparent. Berbecul, așa cum e el, așa spune, asta e, na, e așa cumva cum e gușă și în căpușă. Cel mai greu pentru un berbec este să-și exprime emoțiile. Acum, dacă tu ești un berbec care ai luna în, nu știu, în rac sau în pești sau ce știu, o lună din asta așa mai emoțională, atunci, na, poate ești o persoană care ești mai deschisă din punct de vedere emoțional, însă, în general, berbecul este un semn de foc, pur și simplu el se exteriorizează așa cum îi iese, cu emoțiile stă cam prost așa, să le exprime. Ceea ce încearcă aceste mesaje să ne spună este că ar fi momentul să nu ne mai autolimităm, da? Să nu mai păstrăm niciun fel de gardă, îmi vine să zic, nu mască, da? Să nu mai păstrăm niciun fel de, să ne lăsăm toate gărzile jos și să ne deschidem din punct de vedere emoțional, să ne exprimăm așa cum simțim. Ne doare, să spunem că ne doare. Berbecul nu o să zică niciodată cât îl doare. Te iubesc, îți spun că te iubesc. Nu te suportă, îți spun că nu te suportă. Asta este, nu am ce face, da? Trebuie să mă exprim din punct de vedere emoțional. Orice emoție trece prin tine în această perioadă, că este una, hai să zicem așa, plăcută sau neplăcută, tu trebuie să începi să o scoți. În primul și în primul rând, cu asta îți oferi ție, pentru că aici avem mesajul la oferi, îți oferi ție acestui copil interior vulnerabil pe care îl ai în interiorul tău, toți avem un copil rănit acolo, îi oferi un spațiu de protecție. Așadar, nu mai păstra nimic pentru tine, indiferent că poate unii dintre voi aveți, într-un fel sau altul, o certă teamă să spuneți anumite lucruri cuiva din, hai să numim teamă, da? Teamă, nu frică, berbecul nu are frică, are teamă. Din teamă că nu veți fi înțeleși, din teamă că vă vor respinge și așa mai departe. Da. Trebuie să învățăm într-adevăr să oferim ceea ce simțim. Dacă iubești, oferă acelei persoane pe care o iubești. Avem la capătul cărților pentru tine recunoștință. Poate că mie mesajul ăsta mereu îl simt ca și cum trebuie să fii recunoscător pentru tot ceea ce am primit și ceea ce poate ceea ce a fost mai urât în viața noastră, pentru că doar așa
acceptăm anumite lucruri, doar așa reușim să depășim anumite traume. Și aici avem, eu nu pot să-mi iau ochii de la acest copil interior. Da. Începe un soi de vindecare, vine să spun. E ca și cum acum, dacă tu reușești să te deschizi în această perioadă, din punct de vedere emoțional, să intri mai mult, să intri în contact mai profund cu emoțiile tale, inclusiv emoții din copilărie pe care le-ai trăit, și reușești să te deschizi și să nu te mai frânezi singur, să zici nu pot să spun asta, de exemplu, nu știu, vreau să zic ceva mamei mele, nu pot să-i spun pentru că mi-e frică să nu primesc un refuz, să nu mă simt respins mamei sau partenerei sau partenerului și așa mai departe. Da? Însă e un proces, mie vine să spun, un proces care te va face să te deschizi și să poți să oferi de acum înainte atenție cu limite. De ce spun asta? Pentru că aici nu putem oferi oricărei persoane, ia de aici iubirea mea și ia de aici sufletul meu, dacă această persoană nu este, hai să spunem așa, cea pe care eu simt că mă conține și mă susține și mă protejează. Da? Deci aici, atenție, cui oferiți, pentru că există și mesajul pentru alții dintre voi, dacă sunteți prea generoși emoțional, să trebuiască să vă limitați această exprimare emoțională și să știți să oferiți acelora care vă protejează cu adevărat și merită toată această iubire a voastră, să spunem așa. Foarte tare. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Și unul a sărit, ok, luăm. Avem trecutul, 6 de cupe. Oferă-ți compasiunea pe care nu ți-au dat-o alții niciodată, vezi? Deci aici se leagă de acest copil interior despre care vorbeam mai devreme. Tot ceea ce tu, sau toată deschiderea emoțională la care ești invitat, da? Pe care ești invitat să o faci în această perioadă, are legătură în primul rând cu tine. Cu compasiunea față de tine, față de copilul care ai fost, față de copilăria pe care ai avut-o, față de iubirea pe care ai primit-o sau nu contează, important e să începi să-ți oferi ție, să-ți dai voie să fii iubit, să-ți dai voie să iubești, de ce nu? Avem as de bâte. Întrebarea asului de bâte, asul Așii, știm că Așii înseamnă noi începuturi, da? Aici este asul de bâte în special, este un nou început din punct de vedere al, hai să spunem așa, al proiectelor, dar nu numai. Aici vedem multă voință, vedem multă pasiune în ceea ce faci, de exemplu. Și aici întrebarea cu care vine acest as de bâte zice așa, nu vezi cum te face pasiunea ta să strălucești? Ce arde în tine? Nu neapărat la nivel de proiect, poate fi pentru unii dintre voi, poate este începutul unei relații. Aici vedem începutul unei relații bazate pe foarte mult magnetism sau atracție. Da? Și aici ca și cum, ok, dacă tu în momentul de față sau poate acum o săptămână, două, ai început o relație sau relația ta are parte de un nou început aici, nu vă limitați, deschideți-vă către partenerul de viață, către acea persoană, încercați să oferiți dacă simțiți ceea ce am zis mai devreme, că este persoana care vă conține și vă susține, oferiți și voi potențialul, da, în asul de bâte sau asul de bâte ne arată întotdeauna potențialul acestui nou început. Da? Potențialul este unul foarte mare. Așadar, încercați să puneți din partea voastră tot ce este necesar ca această relație, acest proiect, acest nou început să funcționeze. 7 de spade. Ok, aici avem o problemă de altruism pentru unii dintre voi.
Întrebarea este următoarea. Acțiunile tale sunt într-adevăr atât de altruiste pe cât crezi? Trebuie să ne punem această întrebare când apare acest 7 de spade de aici, pentru că 7 de spade știm, înseamnă măști. Aici avem măști, eu n-am vrut să interpretez această carte ca fiind mască, însă aș putea să spun că dacă tu te întrebi acest nou început pe care vedem că se întâmplă sau care vedem că se întâmplă în viața ta, indiferent pe ce area vieții, nu contează, dacă tu îți dai voie, hai să spunem așa, îți dai oportunitatea, nu te mai limitezi, da? Îți dai oportunitatea să începi acest nou drum, da? Cu asul de bâte, întreabă-te sau, nu neapărat întreabă-te, gândește-te că trebuie să renunți la absolut orice mască și să fii cât mai altruist posibil, da? Fii sincer cu tine, de ce vrei această relație, ce interese ai, sau dacă ai vreun interes, dacă pornești un nou proiect, încearcă să fie un proiect transparent și să nu fie un proiect doar vreau să fac aia ca să câștig nu știu câte mii de euro. Nu, trebuie să fie cumva în beneficiul celorlalți. Nu trebuie să fie doar pentru tine. Și spun asta din cunoștință de cauză, pentru că atât Saturn și Neptun, care au intrat în Berbec, să nu uităm că au intrat, da? Cer același lucru, autenticitate. Așadar, aici vorbim despre autenticitate și Neptun, cum se ocupă, atât Neptun cât și Saturn se ocupă de zonele sociale și de zonele colective, da? Ne cer, cel puțin aici berbecilor, le cer să fie orice întreprind în această perioadă sau în toți acești ani cu Saturn și Neptun în Berbec, aceste două planete vor cere altruism, implicare emoțională, spirituală, să fie pentru binele colectiv, da? Deci nu merge nimic din ce înseamnă egoist sau egoism. Nu poți să faci doar pentru tine anumite lucruri în acești ani. Asta este lecția pe care ne-o arată Saturn, cel puțin, vine cu reguli și cu norme în care ne dă voie să deschidem noi proiecte și să facem alte, să zicem așa, să începem orice înseamnă dorință de-a noastră, însă trebuie să fie cu condiția să se respecte niște norme, niște legi și să fie în beneficiul social. Așadar, aici sunteți informați și cu astrologia poftim. Avem aici 8-ul, e 8, nu, aici am văzut 8, aici sunt în engleză, eu n-am nicio treabă, nu mai am nicio treabă cu engleza. Avem forța la capătul cărților, da, numărul 8, poftim, poate numărul 8 e un număr important pentru tine. De ce? Poate, de ce nu? Poate unii dintre voi sunteți pe 8 aprilie născuți, poftim, nu știu, sau poate 8 iunie este o dată, va fi o dată importantă pentru voi, nu știu. Este nevoie de multă putere pentru a fi moale și blând. Acum, acest card este foarte interesant pentru că berbecul face pe durul de foarte multe ori. Da, nu e așa? Ne cunoaștem. Și aici e ca și cum tu trebuie să ai puterea să faci, nu să ai puterea, trebuie să nu știu cum să traducă, simt anumite lucruri sau, mă rog, îmi vin anumite tipsuri în cap, însă nu pot să le pun acum într-o frază. Pentru a fi blând, bun și moale, sau vulnerabil, pentru că vezi tu blândețea și moliciunea pentru un berbec
nu încape în capul unui berbec să se arate, înseamnă vulnerabilitate și berbecului nu-i place ca cineva să-l vadă vulnerabil. Însă e ca și cum trebuie să înțelegi că cu cât ești cu cât te exteriorizezi mai mult din punct de vedere emoțional, bineînțeles nu cu oricine. Acum să înțelegem că există o limită, da? Asta ne spune aceste carduri. Trebuie să știi care e limita blândeții, care e limita exprimării emoționale, ce persoane merită sau nu să fie deschis din punct de vedere emoțional. Deci tot ce am spus până acum trebuie ținut în cont. Însă pentru ca tu să ai încredere, să te deschizi și să fii mai vulnerabil din punct de vedere emoțional, ai nevoie în primul și în primul rând, îmi vine să spun, de o structură și de o încredere extraordinară în tine. De aia vorbim de putere. Putere personală și putere, nu neapărat putere personală ca împărăteasa, însă o putere de dominare. În domin fricile, de ce nu? Pentru că în cartea forței avem un leu, aici avem o pisică. În cartea forței avem un leu care este cumva animalul nostru interior, da? Este instinctul nostru de supraviețuire și berbecul în sine, ca imagine arhetipală, înseamnă supraviețuire sau supraviețuitor. Așadar, ca tu să poți să începi să te deschizi din punct de vedere emoțional mai mult, trebuie să știi să îți controlezi, să-l domini, să domini, asta vreau să zic, nu controlezi, să domini acel instinct de supraviețuire. Instinctul de supraviețuire, ceea ce face este că ridică bariere. Nu pot să mă deschid sau să-mi arăt vulnerabilitatea față de X și Y pentru că îmi pun în pericol propria mea supraviețuire și atunci berbecul ridică. Da? Asta este esența, dacă vreți am explicat un pic imaginea berbecului arhetipal vorbind. Însă aici nu e vorba să dai oricui, ci să dai celor care te susțin și conțin emoțional. Da? Cred că au rămas clare aceste mesaje. Bun, hai să trecem la iubire, să vedem ce au de spus aceste minunate carduri din punct de vedere amoros. Compromis. Wow, dragi berbeci, trebuie să fiți pe compromis. O nouă iubire pentru cei singuri și căsnicie. Wow, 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 wow. Codependență avem la capătul cărților. Poate că între tine și o persoană, indiferent că ești sau nu într-un parteneriat, da, într-o relație, mă refer, există un nivel de compromis foarte mare. Probabil că vă iubiți într-un mod matur, îmi vine să spun. Există într-adevăr codependență, nu e neapărat greșit. Toți avem o dependență emoțională față de cel cu care ne simțim conectați, nu-i așa? Așadar, aici vorbim despre un alt nivel de compromis care ajunge unde? La căsnicie. Dacă nu sunteți căsătoriți, chiar dacă aveți o relație, aici atenție, da? Chiar dacă aveți o relație și nu sunteți căsătoriți, probabil că în această perioadă veți discuta cel puțin despre acest compromis numit căsnicie. Și e posibil să hotărâți inclusiv data anunții sau, data anunții, de ce nu? Pentru cei care sunteți deja într-o relație, aici vorbim despre un nivel mai mare de compromis. Această carte, acest mesaj cu o nouă iubire, nu aș spune că este vorba de, nu am alte indicii care să-mi spună că, vezi, Doamne, o să apară altcineva în viața ta și te îndrăgostești, nebunește, nu. Nu. Aici vorbim, poate în foarte puține cazuri, poate în 2% dintre cazuri ar putea să existe pentru unii dintre berbeci nu știu, uite să apară cineva, inclusiv să fie căsătorit. Deci și tu ești căsătorită ca persoană și cealaltă persoană este căsătorită și
nu știu, uite așa, vă luați mințile unul celuilalt, însă nu aș spune că va avea loc nicio separare nici între tine și relația ta, da? Între tine și partenerul tău și nici cealaltă persoană nu se va separa de persoana de lângă ea. Aici vorbim despre de ce nu o anumită persoană trezește ceva în tine și poate că o să aveți ceva așa clandestin, ca să nu zicem altfel. Bun, pentru cei singuri, aici vorbim despre o nouă persoană care poate intra în viața ta dacă nu cunoști deja, o persoană cu care pentru unii dintre voi poate fi o persoană căsătorită, pentru alții dintre voi poate fi o persoană în sfârșit, o persoană care își asumă o relație, o persoană care vrea o relație serioasă, sănătoasă, chiar și cu pirostrii pe cap și cu copii pe viitor. Așadar, vorbim despre lucruri bune în iubire pentru berbecii singuri și nu numai. Hai să vedem mai departe. Alte mesaje pentru voi, dragii mei. Avem oceanul, distanțe și călătorii. Poate unii dintre voi, uite, în luna iunie se oferă ocazia să faceți o călătorie, de ce nu? Poate fi o călătorie pe apă sau poate fi peste mări și țări, poate plecați în altă țară în vacanță, poate fi, de ce nu? Avem leul, forța, din nou apare cartea forței în această etalare, care ne vorbește despre putere și succes. Ce să zic, mesajul vorbește de la sine, nu pot să completez cu altceva și avem coroana. Succes din nou, succes și orgoliu, mândrie. Poate că este o perioadă în care berbecul ar trebui să fie mult mai încrezător în forțele proprii, poate că ar trebui să fie mult mai mândru de tot ceea ce a obținut în această perioadă sau ceea ce este pe cale să obțină, pentru că aici vorbim despre o coroană metaforică pe care ți-o poți pune pe cap, indiferent că este așa, că vrei tu să te pupi pe tine însuți în fața oglinzii, nu contează, fă-o pentru că meriți să te simți mândru sau orgolios de ceea ce ești și cine ești. Da? Wow! Foarte frumoasă etalarea. La capătul cărților avem ancora, stabilitate și siguranță. În viața berbecilor se așează stabilitatea. Se vor ancora într-un loc, într-o relație sănătoasă, într-un loc stabil. Din nou vorbim despre, poate să fie acest nou proiect pe care tu îl începi să fie, dacă este altruist, să nu uităm ce am spus la început, să-ți aducă foarte multă stabilitate și siguranță materială. Așadar, încearcă să fii cât mai recunoscător posibil de tot ceea ce vine către tine în această perioadă, pentru că sunt lucruri foarte, foarte pozitive. Te pot duce departe, avem distanță aici. Poți fi, de ce nu, să ajungi, să fii... să te iubească lumea de departe, de cine știe din ce alte țări. Eu zâmbesc pentru că știu că sunteți mulți prin multe locuri. Eu știu că acest canal nu are mulți, cum se zice, subscriberi, dar pentru mine 19.000 de persoane care stă și mă ascultă la cât de, hai să spunem așa, dur spun lucrurile, pentru mine e o mare bogăție 19.000 de persoane, da? Așa că... Și știu că sunteți mulți din multe alte țări, nu doar din România, da? Avem aici persoane din toate colțurile lumii, inclusiv din Statele Unite. Am văzut că mă privesc unii dintre subscriberi. Hai să vedem ce alte mesaje mai avem. Cum ți se pare acest final fericit? Aici, pentru unii dintre voi, poate că ați finalizat ceva în ultimile săptămâni sau, de ce nu, nu știu, în ultima lună, de ce nu, ceva a trebuit să terminați sau ar trebui să terminați și poate că nu-ți convine sau nu ești mulțumit cum s-a terminat acel ceva. Ești întrebat cum ți se pare. De ce ești întrebat? Ca să
Cauți în tine dacă ești furios, frustrat și așa mai departe. Încearcă să cauți răspunsul furiei, dacă o simți, bineînțeles. Dacă ți se pare ok cum s-a terminat totul, atunci e foarte ok. Fii recunoscător, da? Cum am zis mai devreme. Nu te răzvrăti, nu poți să te răzvrătești împotriva lui Dumnezeu. Avem grădina. Din acest lucru va ieși ceva frumos. Dragi berbeci, nici nu pot să zic mai mult. Indiferent că vorbim despre începutul unei relații, începutul unui proiect, începutul unei noi dinamici în relația ta, acesta va da niște rezultate frumoase. Așadar, tot înainte. Avem turnul, nu turnul ca turn din tarot, ci avem o persoană care stă aici în cap așa, ca și cum ar fi spânzuratul, da? Dar nu stă chinuită, din contră. Aici are o poziție de stil yoga, să zicem, unde s-a așezat la perete și face cum făceam noi lumânarea când eram la școală, vă aduceți aminte, nu? Aici acest mesaj te invită să te deconectezi și să te relaxezi din când în când. Așadar, ia-ți și perioade de relax, nu mai fi doar așa centrat pe acest nou început, învață să-ți iei și perioade de relax. La capătul cărților avem poți să-ți manifesti toate dorințele. Minunată etalarea. Dragii mei, sunteți pe manifestare. Ce să zic? Încercați să fiți cât mai vizionari posibil ca să puteți să vă manifestați toate dorințele, pentru că văd că aveți ceva ce vă pasionează, însă aș spune, nu uitați să fiți recunoscători pentru tot ce vă dă viața, însă nu uitați să vă deschideți. E cel mai important să începeți să vă deschideți din ce în ce mai mult față de persoanele care vă susțin. Da. Nu mai am altceva. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ceau!